Domnul președinte, mulțumim că v-ați făcut timp să intrați cu noi. O să intru așa abrupt în subiect, că avem mai multe, am mai multe întrebări pentru dumneavoastră. Repet, cu mulțumiri că v-ați făcut timp, mai ales într-un moment important pentru Dinamo. În primul și în primul rând vreau să vă întreb ce părere aveți de această mutare cu nou acționar majoritar, firma Red & White, și dacă într-adevăr dumneavoastră ați ajutat la această preluare de acțiuni și la schimbarea acționarului majoritar, astfel încât să-i fie mai bine lui Dinamo, că despre asta discutăm. Cred că lucrul ăsta trebuia să se întâmple, știți cum se spune, mai bine mai târziu de... pentru că situația în care se află Dinamo de mai multe ani nu este, din păcate, a fost o situație extrem de dificilă. E adevărat că suporterii au reușit să contribuie și să susțină și moral și financiar o parte din activitatea clubului, dar este evident că lucrurile nu puteau să fie de durată. Mai ales că cu atât mai mult cu cât vorbim și de o, să spunem, depreciere a calității managementului la Dinamo. Nu mă refer numai la managementul sportiv, mă refer și la managementul executiv al clubului. Eu cred că preluarea pachetului majoritar de către Red & White a fost un lucru studiat de către firma respectivă, nu s-a făcut întâmplător și a venit după o evaluare, poate nu completă, dar oricum atentă și diligentă, să spun așa. La partea a doua a întrebării, este adevărat că am avut o implicare în sensul convingerii părților. Ele erau convinse să facă această tranzacție. A mai fost încercată, dar eșuată, nereușită. Nereușită și pentru că, repet, la nivelul administrării, mai ales a administrării judiciare, de către administratorul judiciar, lucrurile nu au fost abordate profesional. Cred că a fost mai degrabă un hairup în spatele unor afirmații repetate că avem investitor, am găsit, îl convingem, nu-l convingem. Cert este că în ceea ce privește Dinamo, eu sper să fie un, și am încredere că va fi un restart în sensul serios al cuvântului, al reclădirii a clubului. Da. De ce ați ales să vă implicați? Ați fi putut să stați deoparte? Pentru în tot, știu că sunteți un mare dinamovist, ați fost, sunteți și veți fi, ca să zic așa, cât timp va exista Dinamo, dar de ce ați ales să vă implicați? Pentru că au fost, mai ales din partea administratului judiciar de care discutați, al domnului Zăvăleanu, mă rog, au mai fost și alte voci, foarte mulți care la un moment dat v-au contestat, deși la un an de zile ați fost singurul care într-un fel sau altul ați ajutat Dinamo. De ce totuși ați mai ales să vă implicați în această încercare de salvare a lui Dinamo? Puteți să stați liniștit? Sigur, primul motiv este cel sentimental pe care dumneavoastră ați spus. Al doilea motiv este legat de faptul că FC Dinamo este structura sportivă din care s-a născut Dinamo în 2005 și este încă acționar în această societate pe acțiuni. Pe de altă parte, din momentul în care am contestat planul de reorganizare pe care l-am considerat, hai să spunem, în egală măsură și nerealist și samavolnic, era firesc să, nu să spunem, să
să contribui, să ne aduc o contribuție la înțelegerea celor două părți, respectiv la preluarea pachetului majoritar de către RDNY. A, ați avut și o senzație de dinamovist și sentimentul că totuși trebuie să interveniți pentru că Dinamo a ajuns prea jos? Sentimentul ăsta l-am mai demult. L-am recunoscut sau nu l-am recunoscut public, o altă problemă. Dar sentimentul era asociat cu o realitate. Nu era o ficțiune. Și din punctul ăsta de vedere, datoria dinamoviștilor să facă fiecare ceva mai mult decât a făcut. Cam, sincer, cam de când vi se pare că a început căderea pe topogana lui Dinamo? Că ați spus că aveți acest sentiment de cădere a lui Dinamo și de dezamăgire și de atingere până la urma pragului cel mai de jos, tot mai puternic, așa cum îl au toți, că știm ce se întâmplă. Echipa a retrogradat, prima dată în istorie e în Liga 1, nu sunt bani, scandaluri, probleme, mă rog, e clar, brand, cum să spun, a coborât. Mă rog, a rămas dragostea suportelor. Cam de când ați simțit că Dinamo chiar se duce pe acest topogan care pare că nu se mai oprește și care poate că va fi oprit acum? Cred că lucrurile sunt cunoscute și am fost în fața unei evidente a degringoladei manageriale care s-a produs în ultimii ani de zile, pe care a culminat sigur cu mare deziluzie pentru noi toți aceea retrogradării din prima în Liga 2, la care sigur a fost evident că parcursul în Liga 2 nu a fost cel așteptat. Cred că să spunem un declic major, o ruptură majoră în raportată la istoria performanțelor și evoluției lui Dinamo a fost să spunem o desemnare nefericită a rolului de administrator special și administrator judiciar în urmă cu 2 ani. Vă referiți la domnii Zăvăleanu și Mureșan? Da, din punctul ăsta de vedere că sunt dator public să-i dau dreptate lui Ionuț Lupescu când a spus că, după opinia lui, s-a comis o greșeală cu numirea domnului Mureșan și a domnului Zăvăleanu. Și a spus-o public. Păi bun, și stați ca să înțeleg, nu, că nu mai știu, nu, parcă dumneavoastră le-ați acordat toată încrederea, nu? Sau sunt eu nebun? Eu le-am acordat și încredere și suport, numai că și suport și financiar, și material, și logistic, numai că nu l-au justificat, din păcate. Sunt cei doi o dezamăgire. Dacă știți că lui Zăvălem a aparținut creditorului principal la momentul intrării în insolvență, respectiv asociat de Peruza Cătălin Căldan. Da. Puteți să-i treceți și pe Mureșan și pe Zăvăleanu la dezamăgiri personale? Sincer să fiu, m-am așteptat la mult mai mult, profesional vorbind, că nu mă refer la alte așteptări. M-am așteptat la mult mai mult, ca expertiză și competență în managementul sportiv, respectiv într-o administrare judiciară a unei societăți din insolvență. Bun, domnul Zăvăleanu, ați văzut în ultimul an de zile care a coincis cu cel mai dezastruos parcurs al lui Dinamo și a asumat rolul nu doar de administrator judiciar, ci și de conducător al clubului, ci și de portavoce a clubului, cum ar fi spus domnul Băsescu, de președinte activ, ca să zic așa, care cred că îi depășește cu mult mandatul, domnul Badea. Este adevărat că a ieșit din sfera strictă a rolului administratorului judiciar. Poate, nu pot să spun că n-a fost animat de intenții bune, dar rezultatele
actului de administrare, cum ar spune alt președinte, domnul Dumitru Dragomir, asumată persoană fizică, a fost o nereușită. Nu, chiar un dezastru, dacă punem la punct, da, dacă discut, dacă, de să nu ne ferim de cuvinte, dacă vorbim de retrogradare, asumarea domnului Zăvăleanu, care practic a condus clubul în ultimul an, este, cred, un dezastru. Vi se pare un cuvânt prea mare, ținând cont că a retrogradat echipa? Nu, dacă privim, ne raportăm la forța sentimentelor dinamoviștilor, fidelitatea lor față de culorile al roșii, cuvântul nu este mare, acela de dezastru. Da. Domnul Zăvăleanu a fost în vreun fel implicat în această negociere pe care ați intermediat-o cu noul acționar majoritar? Nu, cunosc, eu n-am interferat cu domnul Zăvăleanu de peste un an și ceva de zile. Nu. A, n-ați mai vorbit cu el deloc? Nu, nu. Nu mai aveți nicio... Nu cunosc, din câte am văzut în presă, nu s-a mizat pe o... A fost a transmis o altă ofertă de preluare de a pachetului majoritar de acțiuni. Cum adică a trimis-o? Adică altui cumpărător sau cui? Așa am văzut în presă că și n-a fost dezmințit lucrul ăsta, a fost confirmat și de domnul Șerdean, că domnul Zăvăleanu a înaintat o ofertă de, și a susținut o ofertă de achiziție din partea Asociației Peluza Cătălin Hildan. Am înțeles. Da. Apropo de APCH, cum vedeți rolul APCH-ului în toată această telenovelă, care, din păcate, la momentul ăsta nu arată bine? Vedem ce va fi în viitor. Asociația Peluza Cătălin Hildan a făcut un lucru bun inițial, acela de a fi promotorul programului DDB și de a susține în mod constant o mișcare socioasă foarte amplă și bine structurată. Da. De alte țări care a contribuit prin program, că vorbim de un program, a avut o contribuție importantă atât prin prezența la stadion, prin susținerea echipei și prin contribuțiile financiare obținute multiple, de la donații, cotizații, contribuții personale, bilete online și alte mijloace. Repet, a fost și sper să rămână un promotor și atât. Ați spus inițial. De ce ați spus inițial? Pentru că așa a început. Programul de DDB a fost inițiat de către Asociația PCH înainte chiar de a cumpăra. Bun. Și în... Inspirat dintr-o prezență a lui Manchester City la București. Adică? Să țineți minte că la meciul FCSB Manchester City, tribuna a doua, timp de mai multe minute, 15-17 minute, în stadionul Național Arena, a fost un banner complet doar Dinamo București. Da, ține, știe toată planeta. A fost o acțiune rămasă faimoasă pe toată planeta, nu doar în România. Da, am spus cu ocazia meciului lui Manchester City la București. Mm-hmm. Bun, actuala poziție, actuala activitate a lui APCH este în regulă sau la fel și APCH-ul și-a depășit niște atribuții? E benefică în continuare sau și-a depășit, să zicem, un rol inițial foarte bun care l-a avut? Suporterii au încercat să facă mai mult decât o mișcare socios. Cred că trebuie să se revină la o mișcare socios pe care nu trebuie să o abandoneze, care trebuie reconsolidată și repusă pe un traseu de încredere.
Apropo de noi acționari, ce ne puteți spune despre ei? Că înțeleg că îi cunoașteți. Sunt niște oameni serioși, potenți financiari și întrebarea de fapt este, au potență financiară? Pentru că ați văzut, deja au început să apară tot felul de zvonuri, tot felul de diversiuni, tot felul de discuții. Dom'le, n-au niciun ban, sunt mai rău decât Cortaseru, etc., etc., etc. Cred că sunt reflexe ale unor jurnaliști frustrați și care, în general, manifestă prin contestarea oricărei inițiative în sport și au așteptări, hai să spunem, instantanee, din momentul în care apare o schimbare într-o structură acționarială, e o formă de rigoare, de denigrare a unor structuri juridice, persoane juridice, care își asumă un rol public într-o mișcare, o prestație, prezență publică într-o prestație socială, într-un serviciu social cum este sportul. Eu îl cunosc pe domnul Voicu de la constituirea CERT Invest. Mai știu și alți oameni care sunt alături de dumnealui și care personal îi creditez cu toată încrederea în capacitatea profesională, în capacitatea managerială și în aceea de a genera, să spunem, o structură robustă, organizațională, financiară, sportivă. Sunt oameni care au dezvoltat alte proiecte, sunt oameni care au reușit în alte proiecte. Au dezvoltat afaceri de zeci de milioane de euro, din câte am văzut. Nu aș putea să spun, pentru că nu sunt pregătit să spun, să răspund cu precizie la acest lucru. O structură nou constituită care și asumă un cost de 500 de mii de euro și un rol public într-o situație niciun gest necalculat sau neevaluat, nu este niciun gest disperat. Cred că este un gest evaluat, cerebral și dispus să preia o situație în situație care se află din acum. Și primele mesaje pe care le-au dat mi s-au părut, că de fapt confirmă ceea ce spun. Aceea că prima urgență a clubului este aceea de a fi de a avea un nou plan de reorganizare, pentru că cel care este acum, sau cel care a fost respins de către judecătorul sindic, repet, s-a dovedit, și după opinia mea, nu s-a dovedit eu, că este rasist și cu... Nu, fantezist total, amatoristic și fantezist, domnul Bără. Și abordați-o dintr-o aroganță care nu este bazată pe argumente. Uh-huh. Dintr-o pretenție nerealistă. Al doilea lucru care cred că sunt l-au evaluat și îl cunosc foarte bine este legat de îndeplinirea condițiilor de licențiere a clubului. Adică astea sunt fapte, sunt lucruri evidente. Asta dincolo de asumarea obligației de a plăti către domnul Șerdean pachetul de 70%. Păi, nu, către domnul Șerdean, către domnul Șerdean și înțeleg că au dat niște bani și pe acțiunile suporterilor, pe acei 8%, nu doar către domnul Șerdean. Da. Adică, este o preluare a pachetului de 80%, nu este nu este o aventură. Este un lucru evaluat, asumat,
și dispus să fie susținut cu... cu responsabilitate. Cu responsabilitate, corect, mulțumesc. Deci, același lucru putem să spunem despre responsabilitatea celor care s-au s-au repezit cuvinte nerve să lucruri lipsite pis. În fond, eu preluat pachetul vineri, luni am văzut că deja dezamăgirea unor confratei dumneavoastră era mare, că deși au preluat pachetul vineri, până luni nu s-au făcut plățile către jucători, ca și cum ăsta era scopul prelorii pachetului ăsta. Să vină cu niște bani în vestiar. Să fie făcute plăți peste weekend și cum se spune, la pungă. Da. Bun, îi cunoașteți bine, mai ales pe domnul Voicu. Au potență financiară în timp să aducă Dinamo la un nivel, la nivelul pe care îl dorește toată suflarea? Repet, în timp există această potență? Cred că lucrul ăsta și l-au asumat cei care au prăjit pachetul. Și în momentul în care și l-au asumat, repet, eu nu am elemente de metrică financiară, dar cred că pot să spun că au determinarea necesară și când spun determinare, mă refer la toate aspectele determinării să facă acest lucru. Înțeleg că oricum vor avea mâine o conferință de presă și cred că mai degrabă întrebările acestea sunt potrivite. Da, corect. Nu, știți povestea că trebuie 1 milion de euro pentru licență foarte rapid. Adică e, cum să spun, bate licența la ușă. Sunt niște probleme presante. 1 milion de euro, domnul Bateaz, bani mulți. E adevărat că sumele, termenul de licență se vorbește de 31 martie, dar vorbind în realitate de sfârșitul lunii aprilie, un termen inițial, și mai vorbim de un termen de recurs în luna iunie. Deci, din punctul ăsta de vedere, nu cred că trebuie să... Să punem presiune, ca să zic așa. Să punem căruța înaintea cailor. Uh-huh. Pe dumneavoastră personal, persoana fizică și omul de afaceri și dinamoistul domnul Badea, Nicolae Badea, v-a ofertat să intrați personal în toată povestea asta? Alo? Nu s-a auzit ce ați spus. Mă rog, se aude cu niște întreruperi. Dumneavoastră v-a ofertat să intrați ca persoană fizică în toată această susținere a lui Dinamo? Ne vrea de un pomeranian. Cum? Ne vrea de un pomeranian. Da, probabil, da. Am spus că e prematur să vorbim de acest lucru. Uhum. Cel puțin în ceea ce mă privește. Am înțeles. Considerați că în ultimii ani vi s-a făcut o nedreptate, cum ați fost perceput, cum au vrut unii să fiți perceput, ținând cont că se știe clar că în ultimii ani ați fost practic singurul care într-un fel sau altul, ori cu bani, ori cu servicii, ați ajutat Dinamo. Și vă întreb că, de exemplu, am văzut o știre în ProSport ieri, în care la meciul de ieri, galeria, să zicem așa, cu ghilimele de rigoare, v-ar fi alintat din nou. E o chestiune de manifestare a unor, să spunem, dinamoviști, să-i numim, suporteri, așa cum sunt mulți. Pe mine nu mă deranjează această diversitate, chiar dacă o consider eu personal și necuvincioasă și necuvenită. Nemeritată. Dar e un mod de manifestare cu care îl iei tratare ca pe un fapt divers și așa l-am tratat, așa îl tratez.
Nu cred că este opinia majorității oamenilor care mă cunosc. Și dinamoviști și nedinamoviști. Puteți să ne spuneți, măcar pentru adevărul istoric, domnul Badea, cam în ultimii ani, cam cu câți bani ați ajutat Dinamo? Cred că putem vorbi de o sumă mare, de o contribuție în calitate de suporte, nu de altceva. Putem vorbi de, să spunem, în jur de 400-500 de mii. De euro, nu? Da. Da, bani pe care bănuiesc că nu i-ați mai primit înapoi și i-ați dat din tot sufletul, ca să zic, așa de dinamovist. Au fost contracte de publicitate care sunt, la vremea aceea au fost bani necesari pentru Dinamo și publicitate pentru au fost contracte de mecenat. Nu și nu numai eu am contribuit prin susținerea financiară directă a unor jucători sub formă de contracte de mecenat. Au fost alte obligații de plată preluate în numele și pentru Dinamo. Da, bani mulți și bine, știu că ați mai ajutat și cu alte servicii, nu doar neapărat bani, gen renovare, săftica și, mă rog, multe alte lucruri care probabil că nici nu și-are rostul înșiruirea în acest moment. Nu vreau să le număr pentru care încerc să-mi asum niște merite. Cum știți, nici în perioada cât am fost acționar sau președintele Consiliului de Administrație, nici eu și nici alții nu am vorbit de sumele cu care am contribuit, chiar dacă în final au fost milioane de euro pierdute și de mine și de foștii acționari ai lui Dinamo. Ați rămas... Repet, vorbim de milioane. Da. Ați pierdut și dumneavoastră milioane de euro cu Dinamo. Asta, da, nu? Da, asta înțeleg. Sunt lucruri în viață în care... pe cost sunt pierderi, trebuie să ți le asum. Eu mi le-am asumat întotdeauna fără să le trâmbicez. Dacă alții au avut cuvinte malițioase în ceea ce mă privește ieri, mă bucur că la sfârșitul meciului au putut să aibă satisfacția unui rezultat pozitiv care o menține pe Dinamo în disputa pentru play-off. A unui meci și sper ca meciurile să continue pe pentru că s-a văzut prin cei 4.500-5.000 de suporteri pe stadion. Pentru că și din acest punct de vedere, până la construcția unui nou stadion, și va trebui să și fixeze, să spunem, un loc stabil. Chiar dacă va fi un domiciliu flotant, să fie stabil. Da. Vreau să vă mai întreb ceva. Am văzut că în ultimul timp s-a vehiculat numele lui Ionuț Negoiță, fostul acționar care a cumpărat de la dumneavoastră. Ce părere ați avea de o revenire a domnului Negoiță lângă Dinamo? Nu știu, repet, eu am avut o relație foarte bună cu Ionuț Negoiță până să devin acționat. Au fost 7-8 ani de colaborare foarte bună. Eu am decis, sau el a decis să rămână singur acționar sau acționar semnificativ majoritar la Dinamo. Sunt convins că a încercat și a crezut că poate să ducă acest lucru. În final, când a văzut că nu obține rezultatele pe care și le-a propus, pe care le-a așteptat, a decis să cedeze pe o valoare nesemnificativă pachetul majoritar de timp la Dinamo. Bun, și asta v-am întrebat, o revenire a dânsului, cum vi s-ar părea? Eu cred că și Ionuț Negoiță a fost, este și va rămâne un
un dinamovist real, care a dus până la urmă cu dificultățile pe care el le știe cel mai bine decât le știu eu. A dus câțiva ani de zile, a reușit să susțină financiar clubul. Am înțeles. Deci ar fi benefic dacă, și, ca, dacă mai mulți dinamoviști ar veni, nu? Eu cred că până la urmă traseul corect este acela de a distribui o sarcină socială, cum o reprezintă brandul Dinamo și alte branduri sportive mari, este o singură acționar, atunci nu este decât a doua variantă, aceea a multor acționari care împărtășesc aceeași cultură. Cultură, mă refer la cultură managerială, la responsabilitate, la transparență și la seriozitate. Am înțeles. Știți, ați auzit ceva? Știu că sunteți prieteni cu dânsul, că s-ar putea să vină și să intre și domnul Con? Am să vă răspund într-o manieră mai abstractă, să spun așa. Un proverb, sângele apă nu se face. Ori, din punctul ăsta de vedere, cât este valabil pentru toți dinamoviștii. Am înțeles. Deci inclusiv pentru domnul Con. Domnul Con poate să răspundă, risc o sancționare ironică din partea domnului Con, e prietenul meu și am înțeles. Un om pe care îl apreciez în mod deosebit. Da. Dar care este plin de sarcasm și nu mi-aș prefer să spunem câteva strigături malițioase din peluză decât sarcasmul domnului Con. Am înțeles. Dănuț Lupu ne spunea înainte aici în studio și ne spunea înainte că are un vis. Te rog, Dane. Ce? Ăla cu toate Dinamo. Da. Mi-aș dori din trei să reușim să facem unul, domn președinte. Da, spunea Dănuț Lupu că și-ar dori din trei Dinamo să facă unul și peste trei ani pe nou stadion să joace un singur Dinamo cu toate energiile și cu toți dinamoviștii și un Dinamo puternic și redutabil. Spunea Dănuț Lupu că asta își dorește cel mai mult, să fie un singur Dinamo format din toate cele trei entități care sunt acum. Sunt primul la mult a lui. L-am sunat, dar n-am reușit să-l prind. Și cred că este o dorință corectă exprimată și dacă vine din partea unui fost jucător pe care eu l-am admirat și când nu era numai la Dinamo. Mă rog, a fost o perioadă mai tristă pentru suporterii dinamovii să-l vezi pe Dan Lupu. Faptul că a revenit la Dinamo și n-a continuat în altă parte arată, e un crez care cred că poate să devină realitate fără doar și poate, pentru că nu cred că va întâmpina poziții orgolioase, poziții mărunte. Păi da, vă întreb direct, dumneavoastră finanțați în acest moment echipa care este în Liga 4 și care va promova. Înțeleg că dumneavoastră o parte a acestei sfinte treimi, ca să zic așa, n-ați avea nicio problemă, ba din contră, ați fi de acord ca cele trei entități să devină un Dinamo mare și puternic și toți dinamoviștii să se coaguleze în jurul unui Dinamo, unui singur Dinamo. Înțeleg din discursul noastră că cel puțin dumneavoastră sau această entitate din Liga 4 ar fi de acord să pună umărul la un singur Dinamo puternic. Oria. Nu vorbim de o entitate din Liga 4, vorbim de un centru de copii și juniori care pentru a căror cariera a fi continuată după terminarea junioratului, există și această echipă din Liga 4. Vorbim de
130-150 de copii. Lucrul ăsta nu s-a... PC Dinamo nu a întrerupt niciodată activitatea la nivel de centru de copii și juniori. Repet, chiar dacă a apărut în Liga 1 prin... în anul 2005 o societate pe acțiuni care are o echipă de fotbal care joacă, care a jucat în Liga 1, cu joacă în Liga 2. Cred că și Clubul Sportiv Dinamo a înregistrat, a făcut o secție de copii și juniori cu echipă în Liga 3, tocmai datorită sau cu atât mai mult cu cât e vorba de o structură sportivă a cărei istorie a marcat nu numai Bucureștiul, ci alte 18 reședințe de județ din toată țara. Mișcarea Dinamo nu este continuă. Ceea ce spune Dan este corect. O consolidare a traseelor pe care curge acum Dinamo pare a fi, este necesară și eu cred că este posibilă. Da, un singur Dinamo. Domnul Badea, o să vă întreb pe final foarte direct. În opinia dumneavoastră, principalul vinovat pentru ce s-a întâmplat în ultimul an la Dinamo a fost omul care a condus, domnul Zăvăleanu? Eu cred că n-aș spune că vinovat, dar responsabilitatea acestor rezultate nefericite, cred că e o chestiune, cum să spun, evidentă. Pentru că administratorul judiciar, așa cum și-a asumat prestația, cel puțin din prestația publică, dar și din prestația de facto, este cel care punctul decisiv. Da. Da, e clar. Deci, una peste alta, domnul Badea, vești bune pentru jucători și pentru antrenori, că până la urmă ei au fost cei mai loviți. Se anunță vremuri bune pentru echipă, pentru jucători? Știți, joacă de atâta timp fără bani, neplătiți, caractere frumoase, se anunță în sfârșit vremuri bune? Și domnul Pajucă, fără bani, cu termene și cu promisiuni, și-a jucat. Și-a jucat și-a făcut-o, și-a făcut-o extraordinar. Problemele care sunt azi la Dinamo au fost și acum 10-15 ani, dar ne interesa mai puțin banii și știam ceea ce înseamnă Dinamo. Este adevărat, Dane. Eu cât am fost 15 ani, au fost și atunci întârzieri la plănări cu salariile jucătorilor, dar ceea ce spune Dan este foarte, foarte real. Totdeauna s-au antrenat și au, chiar dacă au mai protestat câteodată, chiar dacă resurse, cum vă place vouă, Horia, să spuneți, s-au plâns cu de întârzieri salariale, în teren și în antrenament, poate, cel puțin în teren, lucrurile astea, tot. Știau ce au de făcut, știau pentru ce intră în teren și sunt foste caractere puternice și și-au urmărit ca, în primul rând, cariera lor și performanța să fie pe primul plan. Și deci asta trebuie să facă și actualii jucători ai lui Dinamo? Eu cred că viitorul Dinamo este să revină în primul rând în centrele de copii proprii. Dinamo, prin tradiție, a fost clubul care a format jucători și care a format oameni, care a format, care a dat societății oameni reușiți. Dacă vă amintiți de lui Ivanovici în urmă cu 3 sau 4 ani, cred că
V-am trimis o listă cu peste 200 de nume care au făcut istorie sportivă sub culorile și sub numele Dinamo de-a lungul timpului, nu numai în teren, ci și în antrenorat, în management sau în profesiile cu care și le-au ales după ce au terminat fotbalul. Eu cred în această portă, să spun, și în... Și în acest nou restart, în acest nou acționariat, credeți? Vă dau un singur exemplu la capitolul ăsta, care este deja de notorietate, cariera lui Radu Ștefan la Lazio. Da, corect. Domnul Badea, după părerea dumneavoastră, Dinamo are șanse să promoveze anul ăsta în prima ligă? Mi-e greu să cred că nu va reuși, dar e o perioadă care deocamdată nu este foarte clară din punct de vedere sportiv, mă refer, al potențialului lotului, prin prisma și a restricțiilor de a legitima. Sper să o facă și ne dorim lucrul ăsta. Deci credeți... Deocamdată play-off-ul este prima bornă, să spun așa. Dar credeți în promovare, nu? Sper în promovare. Da. Domnul Șerdean a mai rămas cu ceva în Dinamo? Din câte știu, a dorit să rămână cu un procent nesignificativ, dar să rămână în istoria acționarială a lui Dinamo. Și lucrul ăsta s-a întâmplat. A fost înțeles și de către Redden White, reprezentanții Redden White. Dar fără nicio funcție. Rămâne cu un procent nesemnificativ, dar fără vreo funcție, fără vreo implicare. A renunțat la toate pretențiile financiare în care instanța i-a dat... l-a repus în drepturi, inclusiv în drepturile salariale și în sancționarea clubului cu o penalitate de peste 250.000 de lei. Am înțeles. Deci a renunțat și la drepturile salariale domnul Șerdean, care le câștigase în instanță, și la penalitate, la tot? Drepturile salariale, din păcate, legislația prevede obligarea angajatorului să le achite, chiar dacă angajatul nu le dorește. Cum se spune, pe care n-ai cum să-l refuzi legal, dar l-a cedat, l-a cesionat. Am înțeles, da. Interesant. A renunțat și la procesele și la acțiunile de contestare a planului de organizare a noului plan al domnului Zăvăleanu sau la acțiunea de dizolvare a PCH-ului și la aceste instanțe a renunțat, la aceste acțiuni în instanță, sau n-au avut legătură cu tranzacția? N-au avut legătură cu tranzacția, la acțiunea în instanță sunt un demers separat. Nu poți să renunți la contestarea planului pentru că, de fapt, n-a făcut-o pentru sine, ci a făcut-o pentru nerealizarea planului. Adică, cred că și sunt și cei care nu sunt implicați cu statut de creditor sau de debitor în ecuația financiară a lui Dinamo, nici aceia nu cred în realismul planului prezentat de către RTZ. Faptul că judecătorul sindic l-a respins e o dovadă. Da. Fiind o nouă viață, un acționariat nou pe care și noastră l-a spus umărul, veți reveni la meciurile lui Dinamo? În tribună mă refer. Nu pot să se spune în mod reflex, niciodată să nu spui niciodată. În ceea ce mă privește, nu am mai fost din 2012 la... Poate că dacă o să
reușesc în viitor să repet un Dinamo Barcelona sau Dinamo Liverpool la București, în mod sigur atunci voi reveni și în stadion. E în regulă. Domnul Badea, mulțumim pentru toate precizările și succes, să aibă succes nouul plan al lui Dinamo. Vă doresc și noastră o zi bună și la mulți ani Dinamo. Mulțumim. Da. A fost practic un lung interviu cu Nicolae Badea, fostul președinte al lui Dinamo și omul care în continuare își pune amprenta pe destinul lui Dinamo, Cristi. Da. Un om care a contribuit și la mișcarea pe care Fanatic a anunțat-o vineri în exclusivitate, această vânzare a lui Dinamo. Eu cred că Nicolae Badea a fost pion principal în tot ce s-a întâmplat, pentru că a, cum să spun, a adunat toate energiile, toate taberele și până la urmă a adus la o masă comună ceea ce s-a întâmplat. Vom vedea cum se va manifesta în viața lui Dinamo acest nou acționariat. În mod normal sau ce se simte arată bine. Arată bine până când l-a întrebat Horia dacă a fost ofertat, dacă a fost ofertat și el a folosit cuvântul prematur la trecut. Prematur la trecut singur el pe el? Păi nu, dar s-a zis e prematur pentru mine, dar vorbea la timpul trecut. Nu, să știi că oricum domnul Badea puțină lume știe. Să știți că ajută tot clubul Dinamo. Și când sunt tot clubul, chiar ajută tot clubul CSD Dinamo. Adică? Ne ajută. Eu de câte ori l-am rugat ceva, m-a ajutat. Da? A, adică și alte discipline? Și... Adică CSD Dinamo. Da, și alte discipline. Uh-huh. Tot ceea ce înseamnă CSD Dinamo. Uh-huh. Da. Tu ce zici, Cristi? Au viitor? Sunt bani mulți, totuși, de dat. Viitor pare că au. Viitor financiar. Pare că au viitor sportiv, deocamdată eu nu le văd un viitor sportiv cu echipa care am văzut-o și ieri. Ok, vor prinde play-off-ul dacă vor bate la Schellenberg, dar eu nu văd echipa promovând în actuala formulă, mai ales că, spunea și domnul Badea, știm și noi, e și interdicția la transferuri. Deci ei rămân exact cu ce au la dispoziție în acest moment și e foarte greu să te bați cu ce acolo. Eu cred că Poliaș și Oțelul vor promova, Poliaș în principal. S-a întărit foarte bine Iașu, vor promova direct, iar lupta în continuare la al treilea, la cele două locuri care duc la baraj, va fi intensă. Da. Deci vor bate la Schellenberg, să zic că vor bate la Schellenberg unde joacă împotriva lui Claudiu Niculescu, va decide dacă Dinamo intră sau nu în play-off, că așa se întâmplă în viața lui Dinamo, tot un Dinamo vis va decide în acest Schellenberg Dinamo, dar și dacă vor prinde play-off, eu nu văd Dinamo să promoveze în Liga. Mai e o problemă. Da, te rog. Trebuie să și dorească să promoveze. Eu pun binele în față, că vor să promoveze. Eu nu cred că pot. Eu mă gândesc și la pe partea financiară, că una e să ții o echipă în divizia B și alta e să ții o echipă în divizia. Da, vedem. Dar vă dați seama ce ar fi însemnat sau ce ar însemna la anul și Dinamo în Superliga? Ce nebunie! Deci n-am mai ști. A trebuit să facem două emisiuni pe zi. Da. Bun.